Contribuția inuriașilor și a diferiților sponsori, construcția Bisericii Greco-Catolice Bunavestire de pe strada Gării a fost în sfârșit finalizată. Mai sunt pregătiri de făcut pentru sfințirea de pe 20 decembrie, dar preotul paroh Ioan Vasile Frișan ne-a asigurat că totul se va desfășura în cele mai bune condiții. Credincioși ai municipiului Bistrița, am marea bucurie să vă anunț că în data de 20 decembrie, duminica dinainte de Crăciun, va avea loc binecuvântarea bisericii noastre greco-catolice cu hramul Bunavestire situat în strada Gării numărul 13. Slujba de binecuvântare va fi oficiată de către episcopul nostru eparhial greco-catolic Florentin Crihălmeanu. La slujba de binecuvântare a bisericii vor participa toți preoții din protopopiatul nostru și alți preoți invitați din alte protopopiate din cadrul eparhiei noastre. Biserica are hramul Bunavestire, locul de sfințire, locul pe care a fost ridicat în noul locaș de cult a fost sfințit în data de 25 martie anul 1994 și iată au trecut 15 ani de când prin contribuția credincioșilor a unor oameni de suflet și anumiți sponsori am reușit să ajungem în acest stadiu al lucrărilor și să ne putem bucura de inaugurarea acestui sfânt lăcaș de cult. La acest eveniment au fost invitați și prefectul județului Bistrița Năsăud, președintele Consiliului Județean, primarul municipiului Bistrița. Costume originale, bună dispoziție și detalii despre fiecare stat comunitar. Cu asta s-au întâlnit cei veniți să-i vadă pe cei mici aseară în sala de sport a Colegiului Național Andrei Mureșanu. Elevii care au participat sunt de clasele a 2 și a 4 și aparțin școlilor Andrei Mureșanu, Liviu Rebreanu, Școala Generală Mihai Eminescu din Năsăud, Școala Generală numărul 5 din Bistrița. Cei mici s-au îmbrăcat cu ținute specifice statului pe care îl reprezintă și au jucat câte un mini-rol pentru a oferi detalii despre acest stat. Fiecare din cele 27 de state membre ale Uniunii Europene au avut câte un reprezentant. Spectacolul a fost organizat de către Centrul de Informare Europe Direct din cadrul Camerei de Comerț și Industrie. Ocazia aniversării a 40 de ani de învățământ muzical-artistic la Bistrița, Liceul de Muzică Tudor Jarda vă invită sâmbătă 12 decembrie la întâlnirea cu toți profesorii și absolvenții care au scris o pagină în istoria instituției în decursul celor 40 de ani de la înființare. Revenim mâine cu amănunte legate de programul evenimentului. Și Casa de Cultura Sindicatelor sărbătorește în acest sfârșit de săptămână 40 de ani de la înființare. Cu acest prilej, conducerea a organizat spectacole și expoziții. Se vor acorda diplome și premii, iar un moment important va fi lansarea monografiei Casei de Cultura Sindicatelor. Ce eveniment pregătiți pentru sărbătoririle celor 40 de ani de existență? Încă de la începutul anului 2009 mi-am pus în plan să aniversăm 40 de ani de existență acestei instituții în urbea Bistriței. În același timp, după 1968, după reorganizarea administrativ-teritorială a județului, s-a înființat Consiliul Județean al Sindicatelor. Pe lângă Consiliul Județean al Sindicatelor, imediat n-a trecut un an și s-a organizat Casa de Cultura Sindicatelor. Consecutiv s-a înființat Orchestra Profesionistă Bistrița, s-a înființat Ansamblu Folcloric Codișorul și Corala Andrei Mureșanu. Și iată că suntem în... Și m-am gândit că aceste evenimente să le concentrez într-unul singur și la o singură dată. Să-i adun sub cupola celuiași eveniment 40 de ani. Cu acest prilej noi e sub tipar, sub teasc, trebuie să iasă mâine, poi mâine, o monografie a acestei instituții, monografie Casa de Cultură 40 de ani. Vom organiza aici la sediul instituției o expoziție retrospectivă
Iar sâmbătă, la orele 16, va avea loc spectacolul aniversar cu înmânarea de diplome de excelență pentru cei care mai sunt în viață sau in memoriam pentru cei care nu mai sunt și au avut o contribuție esențială la realizarea acestei, la realizările acestei instituții. Vineri, spectacolul începe la ora 17, iar sâmbătă de la ora 16. Iubitorii muzicii populare sunt invitați la un spectacol aniversar. Va fi un spectacol, un remember cu vechii artiști ai orchestrei populare Bistrița. E vorba de Petre Petruse, Cornele Ardelean, Ștefan Cigu, Viorica Lazăr, Iacob Tătar, care înveselea lumea pe vremurile alea triste, făcea un umor pentru cei care gustau din spectacolele acestor artiști. Intrarea va fi liberă? Liberă. Deci, pentru bistrițeni adresez o chemare, cei care i-au cunoscut, i-au iubit și înainte și după 89, sunt bineveniți la Casa de Cultură Municipală George Coșbuc. Ministerul Sănătății a fost atenționat că pe internet și pe adresele de e-mail au apărut o serie de anunțuri publicitare în care sunt oferite spre vânzare doze de vaccin antigripal CantGrip. Ministerul atrage o atenție că nicio persoană fizică din România nu deține vaccinul CantGrip produs de Institutul Național Cantacuzino, deoarece toate dozele din acest produs au fost achiziționate de către Ministerul Sănătății, care în această perioadă derulează o campanie de vaccinare gratuită organizată la categoriile de persoanele cu risc. Ministerul Sănătății a sesizat organele competente pentru identificarea și sancționarea tuturor persoanelor care încearcă să comercializeze diferite produse sub titulatura de CantGrip. Vaccinul împotriva gripei porcine a ajuns și în prundul Bârgăului. Începând de ieri, elevii claselor 9-12 au fost vaccinați. Cum vaccinul se administrează doar celor care doresc acest lucru, părerile au fost împărțite, unii da, alții ba. În această săptămână, elevii liceului din Prundul Bârgăului au avut parte de emoții suplimentare. Pe lângă tezele obișnuite din această perioadă, copiii au stat și cu frica în sân pentru mult trâmbițatul vaccin împotriva gripei porcine. Directora liceului este mulțumită că majoritatea elevilor au înțeles importanța acestui vaccin. Ieri a început campania pentru vaccinarea împotriva gripei H1N1 dintr-un efectiv de 460 de elevi s-au vaccinat în jur de 300, urmând ca această campanie să continue astăzi sau mâine. Inițial, copiii au fost de acord cu acest vaccin? Da, da. Comparativ cu ceea ce am văzut în țară, copiii noștri n-au refuzat această campanie, tocmai pentru că au fost încunoștințați de importanța vaccinului pentru sănătate. Ei știau de la profesorii de biologie și au mai cerut foarte puține lămuriri de la personalul sanitar care a fost ieri în școală. Medicul Viorica Bonea ne explică modul cum se procedează în cazul acestei vaccinări și care este scopul ei. Să vă gândim dacă sunt copiii sănătoși și întrebăm dacă au probleme de febră sau alte probleme de sănătate. Le comunicăm că vaccinul este cu virus, nu este cu virus viu, atenuat, cum se mass media a mediatizat că este cu virus viu atenuat, că are reacții adverse, nu. Este făcut de Cantacuzino, este un virus mort, da? Care stimulează imunitatea, de fapt. Și nu ce înseamnă virus mort și ce înseamnă virus viu? Virusul viu este, prin anumite procedee, se atenuează virulența lui. Și atunci, posibil să aibă și reacții adverse. Dar ceea ce vaccinăm noi acum este cu virusul inactiv, da? Și cu efecte minime, practic, pentru exact ca și celălalt virus, ca și celălalt vaccin pentru gripa sezonieră. Deci nu are nimic în plus, încă din potrivă. Și se pot face ambele? Se pot face concomitent. Da, da. Cine dorește, poate face.